Vezi că i-am dat drumul speci. Păi, și că erau găsică un polițai cu gagică. O așteaptă într-o întâlnire. Se plimbă el, sută la ceas. Nu mai apare mă, drept. Ia sută la ceas. Uite, bă, care nu mai vine asta. Apare ea. Hei! O, să rămână. Nu zic, omul, bă, via, mă, drept. Și eu pe la farmacie, confiață, pe ce ți-a venit? Da. Și nu poți face nimica? Dacă le vrei, te murdărești. Hai, mă, întoarce. Nu poți să mă doare. Stai, mă, acolo. Hai, mă, te rog, stai, bă, de-te câte bă. Hai, mă, te rog, mă. Stai, de-te îmbracă. Ce faci, mă, cheamă? Mă, mi-e rău, bine rău, bine. Hai, stai jos, mai mori. Mă, dar ce drăguțe e. Hai, păi, eu te morți, mă. Ia o până te-ai îngătit, uite că se-a făcut și polițaiul. Ce zic acum pune, îmi faci mie o limbă, că eu te-am făcut. Păi nu pot din cauza la caschetă. Hai, dă-o jos. Nu, hai că-ți fac așa, hai. Eu mori. Hai să mă aplic așa. Gata. E în gură specie.